Dragi prieteni, ne aflăm în Suceava, alături de unul dintre cele 100 de cabinete Clarfon de protezare auditivă. Unde suntem mai exact? Peste drum este primăria, Policlinica Arent. În spate avem Spitalul Județean de Urgență, Facultatea de Medicină. Cred că știți foarte bine locația. Haideți înăuntru! Și acesta este cabinetul. Bine ați venit! Este un cabinet mare, spațios, primitor, dotat cu cabină insonoră, aparatură de ultimă generație. Aveți testarea auzului gratuită, videotoscopie gratuită, timpanogramă cu discount de 50%, un portofoliu vast de aparate auditive pentru toate gradele de hipoacuzie și puteți să faceți o probă gratuită, să le luați câteva zile și acasă. Primiți și o decontare CAS de 1203 lei din prețul acestor aparate auditive, iar ca variantă de achiziție aveți ori cash, bineînțeles, sau rate direct în cabinet. Vă așteptăm!